Eu cred că Dante va opri pe copii acolo de joace cu el. Să vor prietenii, să vor juca cu el. Oana? Eu cred că Dante o să-l gândile pe copii. O să-și revină să mai spune. Aha, o să-l înveselească pe copil, o să-l gâdi. Ia, foarte frumos, mulțumesc, Oana. Nu cred că o să se împrietenească. Dante și băiețel. Dante și băiețelul o să fie plin. Oh! Și ce să vă mai spun? Să nu mergeți niciodată pe Muntele Roșu. Niciodată să nu călcați pe acolo. Cârjolește acoperișele caselor. Distruge totul calea lui. Foarte interesant. E evident că nu mă pot pune în pielea lui Alex. Ce se întâmplă aici, oricât de mult mi-aș dori. Dar este foarte util. Mie, cel puțin, mi-a provocat așa o relaxare extraordinară. Mie mi-a plăcut și chiar aș vrea să vă zicem întrebarea în punctul de dimineață. Și Robert se spăla pe dinți și avea cum să pice dinții și toate cele, o să vină Zina Măsăluță. Și Robert mă întreabă, dar totuși Zina Măsăluță e un persoană, există în realitate? Prieteni care să pot discuta și ulterior. Nu mai zic, nu mai noi. Noi suntem mai interesam aici, deci aveți toată ocazia să Noi suntem mai noi în lumea noastră. Sunt foarte încântată, frumos pentru ea și sper să ne volte în direcția pe care ne dorim toți pentru copilul. Proiecția a fost ceva deosebit, ca pilon, în primul rând. Sunt, cum să vă spun, îmi spun ceea ce învață, ceea ce au învățat în spun acasă. Este mai rar acesta, puteți să vă bucurați, să știți, pentru că se întâmplă destul de rar să vină să povestească. Creativă și am fost mult mai implicat. Am fost și mai mult, dar am fost și mai implicat foarte mult. Dar fiecare modul în sine are 8 lecții și există în fiecare modul există cel puțin un joc de rol. Acum, în cazul celui de literatură creativă, au fost foarte multe jocuri de rol, fix asta ne-am dorit, fix asta am urmărit. Imaginația lor și creativitatea și punerea în scenă. Cu ce fleci plăcut? Știam că o să fie vorba despre asta și că vreau curioasă, că doar mi-am povestit ceva și vreau să văd întreaga și trec firul. Și perspectiva ta. Da, vreau să văd și eu cam cum a interpretat ea, cum a văzut ea și să văd și eu cam care este realitatea. Că și ei îi place jocul de rol, dar acasă întotdeauna este pe puținaje diferite și iese din cameră, acum este cineva, intră în cameră, acum este altcineva și tot așa, deci acum e o poveste și acum. La noi este al doilea an de FASTA și se văd rezultate. Adevăr, în primele 2-3 lecții, 6 luni, veneam cu informație brută. La modul, wow, știi ce planetă e cu tare. Wow, de unde? Am învățat-o la FASTA.
Dar acum, după un an, respectiv un al doilea, pot să spun că sunt multe lucruri care ne trezim cu ea că efectiv le știe. Și îmi dau seama că le știe de aici. Chiar sunt super încântată. Irina știe că îmi place mult modulul. Sunt printre primii oameni veniți în fața.